În acest vlog veți vedea o excursie maritimă, deja vă pregătesc. Vor fi lei de mare implicați, pinguini mititi, dar foarte rapizi și peisaje absolut demențiale. O să mergem să vizităm Paracas și cum arată acest sat pescăresc și rezervația naturală de lângă, loc care este super faimos în întreaga lume și pe care am avut ocazia să le vizităm și să îl vizităm astăzi. Încă o dată că m-am bălbuit! Deci Lambada era piesa pe care mă rupeam eu când eram mică. Faci meme-ul. Au oceanele ceva aparte. Bună dimineața din Paracas. Nu v-am mai arătat camera că eram prea obosită. Asta este, dar noi mergem la micul dejun. Deci o să o vedeți și voi mai târziu. Cum se zicea mic dejun? Desmierder, cum era? Uitați strada din fața cazării noastre. Pare un pic dubios, dar nu este deloc. Din contră, mi s-a părut chiar foarte sigur. Stăteau... Sunt foarte de treabă și stăteau oamenii cu ușa deschisă la casă azi noapte ca să se aerisească. Ia uitați ce frumos ne-a umplut masa, măi! Deci așa o cazare de drăguț, la 240 de lei, așa liniștită și bine poziționată. Ne-a dat inclusiv avocado, uite ce frumos sunt pus, îmi place mult! Și acolo avem aguas caliente pentru a ne face ceiuț. Uite ce frumoasă e! Strămânește! Sâmbătă azi. Cel mai rapid room tour pentru că ne grăbim, așa a arătat camera. De asemenea, la baie, stați așa să vă arăt, hei micuță, dar ai tot ceea ce trebuie și gata, ne grăbim, vă pupăm. Mergem acum să facem excursia, suntem puțin în întârziere. Cred că ăsta e centrul orașului. Da, am văzut mulți căței. Dar par foarte buni oamenii aici, adică nu le fac rău. Cu ei am luat, cu Paracas Explorer. Preview. La ce vedem azi. Ce atmosferă sumbră, așa. Și e și gol totul. Ce super să mergem în excursie cu barca. Vamos! Am ajuns? Acum mergem să vedem... Aoleu, e murdară camera. Acum mergem într-o excursie de vreo oră jumătate să vedem lei de mare și tot felul de animale pe insulele Galapagos ale săracilor. Mergem, plecăm, bye! Ador! Yes! Doamne, dar ce peisaje! Am mers de atâtea ori cu barca, dar n-am mai văzut niciodată genul ăsta de peisaj. Have any question? Don't worry. Only argue in hand because I go for your side. If you have lucky today, you're gonna find on the island sea lions, penguins, and different species of birds. Înainte să ajungem la insulele Balestas, facem o oprire pentru a vedea unul dintre cele mai mari misteri ale coastei peruane, candelabrul din Paracas. Săpat direct în versantul nisipos al peninsulei, acest geoglif uriaș măsoară aproape 180 de metri înălțime și poate fi observat de la kilometri distanță de pe mare. Arheologii cred că datează de peste 2000 de ani, cel mai probabil din perioada culturii Paracas, dar nu a fost nimeni care să poată să confirme acest lucru. Acum haideți să mergem la pinguini pentru că ne așteaptă și sunt și foarte rapizi. The main recommendation here is everybody please be quiet. Todos en silencio, por favor. La principal recomendación, okay? The views will be by the both sides. Mainly the first of the people are right, second left, okay? Vista de ambos lugares, primero derecha, hacia la parte superior tenemos un pequeño grupo de pingüinos. They're at the group. I can see only the backpack, solo vemos la parte de la espalda. A 75 centímetros en su adultez, una especie pequeña de pingüino.
at the crabs. Because when it's the open the fly, it's approximately 2 meters. El albatros. El segundo puesto lo tiene el pelícano. Wow! Uitați pelicanii ce frumoși sunt! Doamne, ce frumoasă excursia asta! Look at the crabs, miren los cangrejos. Vitul, mamă! Look at the Ciocul, first mamă! flight to the penguins is the cormoran. Cormoran guanay. ¿Sabe que parece un pensidad? And the last one is the cormoran of the recluse. It's the new tropical Cred că acum o să vedem lei de mare, Doamne, ce Miren allá frumos! arriba el cormorán. Okay. Au zis că sunt recunoscuți pentru cel mai Todos en bun silencio, căcat din lume. everybody be quiet. He's the young male, es un macho juvenil. Ahí arriba, ¿ya? Peruvian booby greyfoot, the group of the birds black and white. Find only sea lions. Miren los machos. Los machos. La diferencia de machos y hembras, tamaño, con textura. Machos grandes, robustos, gorditos, igual que su guía. Y las hembras delgadas, hermosas, espechas. ¿Sí? Pesos. Da, mă, cum merge, mă. Vitul, mamă. Mor. Now, the main difference between males and females is in the size. The males are the bigger of the females. For example, in the weight, the female is only between 150 and 200. Why? Asta este plaja maternității. Și uitați cât sunt, Doamne. 16 and 17 degrees. There are two babies, dos bebés juntos. Asta e plaja maternității. Au o perioadă gestațională de 11 luni. Și aici își aduc puii de 1-2 luni. Vedeți ce mici sunt? Muy bien, mis amigos. Muchas gracias por su atención prestada. Sobre todo por su visita, que es for your attention. In special for your visit, it's very important for us. Am și ajuns. A fost o excursie foarte faină, chiar o recomand. Asta a fost doar prima parte, pentru că în a doua parte a zilei urmează să facem un traseu foarte nisipos. Acum avem o oră pauză până la următoarea excursie, timp să mâncăm. Am venit la un restaurant fix lângă port să mâncăm, pentru că avem o oră acum liberă și eu mi-am luat un fel de mâncare tradițional de aici, de zona aceasta a Paracas. Vine împreună cu americano. Andrei o să vină acum mai aproape de mine ca să vă arate ce am în farfurie. A venit cu o salată de ceapă cu cartofi dulce și cu porcușor, of course. Și și-a luat și el acum, stați să vedeți ce bine. Și fiți atenți ce nebune sunt. Deci mi-am luat lulucuma, se numește egg fruit și este con lece. Să vedem. Au pus gheață. Deci nu avem gheață, voie să bem gheață, că pot să folosească apă de la ghiuvetă, da? Ai asigurare, nu? Mamă, ce bună e! Este atât de dens, e foarte cremos și foarte intens dulce, dar nu într-un mod scârbosit. Dulce seamănă puțin cu banană, dar cu un pic de papaya. Mama, gustă și tu. Stai să te filmezi și cu tine. Ia, hai, gustă și tu. Da, hai. Ia veni și lui Andrei, Club Sandwich. Abia aștept să văd cum ți se pare. Dacă mai au o gură, Andrei, să facă testul. Mai așa treia gura acum. Da, poate. E ca un milkshake cu... Cum se numește fructul ăsta? Lulucuma. Asta e? Care e aici? Nu. Asta e altceva. Lulucuma e asta din interior. Da, e bun. E foarte bun. Deci așa arată la mine. Cărnița de purcel cu cartofi dulce, americano, cappuccino. Acesta e sosul iute, dacă vă vine să credeți. Și cu club sandwich la Andrei.
Ia arată-ne ce ți-ai luat tu acolo. Să rupe masa? Nu, m-am lăsat eu pe ea. Și acum o să avem o excursie la Parcul Național Paracas. Este o fâșie uriașă de nisip care se întâlnește cu Pacificul și rezultă tot felul de combinații foarte interesante la intersecția celor două. Excursia de dimineață cu barca pentru a vedea lei de mare, pentru a vedea cocostârci și pinguinii, împreună cu excursia de acum din a doua parte a zilei, care va fi la rezervația naturală. Amândouă au costat $25 și am cumpărat direct de pe site-ul lor, de pe Paracas Explorer. Până acum a mers totul super bine, mi-a plăcut foarte mult ei, mi-a plăcut ghidul și au fost foarte relaxați. O să mergem cu această mașinuță la rezervație. Suntem primii! 17 soles, dacă am fi mers pe cont propriu. Con una Sprinter blanca, las regiones se dividen en tres partes. La región, no sé si sabrán, se llenan totalmente las otras playas que son más famosas, de agua más calmada, entonces ya prefieren buscar por esta opción, que no está tan llena, porque es muy grande, tiene casi 3 kilómetros de extensión. Ce a putut să creeze natura? Totul datorită Pacificului. Am ajuns acum la monumentul central din întreaga rezervație naturală Paracas. Vreau să vă zic, în această zonă, sunt sigură că atunci când vom ajunge la Machu Picchu lucrurile vor sta altfel. Dar aici suntem aproape de fiecare dată singurii turiști care vorbesc limba engleză, mă rog. Eu vorbesc spaniolă, v-am zis. V-am zis că la magazin, n-am apucat să vă povestesc. Am povestit pe Instagram, deci la magazin, la restaurant când am fost, m-a întrebat doamna care ne servea dacă suntem... ce enervant e zgomotul ăsta. Dacă suntem români și Andrei era la baie și m-a întrebat dacă amândoi suntem și am zis, pregătiți-vă, si. Mi novio tambien. Și m-am simțit de parcă toate telenovelele au fost invocate. Tot Zorro pe care l-am ingerat atunci când eram mică și aveam creierul în frage de formare a fost pregătit pentru acest moment și a livrat rezultatul. A fost excelent. Acum mergem la două obiective principale. 1. Catedrala, foarte frumoasă, a durat 10 milioane de ani să formeze, pe cale naturală, eroziune, ocean, știți voi. Și a doua, cea mai frumoasă priveliște, priveliștea care m-a convins să pun Paracas pe lista noastră, pentru că voiam numai Huacachina în primă fază, este priveliștea către catedrală. O să fie o imagine extraordinară, foarte periculoasă de altfel, cu multe valuri și cu o grămadă de restricții. Nu poți să intri acolo în apă, nu poți să noți, e periculos. Vai, ce frumos e! Wow! E mult mai mare decât mă așteptam. Nu? E foarte mare. Pacificul. Au oceanele ceva aparte. Am simțit asta și în Portugalia când am fost. Am simțit parcă o altă energie din partea oceanului. Parcă e mult mai, nu știu, poate puternic. Mă simt cumva mai încărcată și când mergeam pe barcă. Simțeam că am așa un aer mult mai fresh, mai, nu știu, e extraordinar sentimentul, sincer. Și de asemenea, acolo în zare este o insuliță mică, o vedeți? Se numește Panetone, pentru că seamănă cu un panetone. Doamne, dar ce frumoasă este catedrala. Doamne, e superbă. Oare să folosesc imaginea asta în intro? Cred că da. Wow. Și acum mergem să vedem plaja, faimoasa plajă, întâlnirea între deșert și ocean. Doamne, este o imagine așa de... Nu știu, mi-am dorit așa de mult să o văd, abia aștept. Nu se vede astăzi așa dramatic. De la lipsa soarelui nu se vede. De obicei era culoarea roșie a nisipului. O să vă las o imagine de pe internet. Dar tot este superbă. Înțeleg de ce nu-i lasă să facă plaja aici, să facă baie. Arată extrem de periculos. Uitați-vă ce păsări au. Sunt 200-250 de tipuri de păsări în zonă. Sunt foarte renumiți pentru diversitatea păsărilor.
Asta vreo 10 minute. M-am uitat la o pasăre cum se juca la ocean. Adică stătea pe plajă, venea oceanul, stătea așa mai frate. Că se atinge doar picioarele, după aia ea venea așa aproape. Și la un moment dat a prins-o și-a dus-o apa așa puțin în sus. Dar i-a plăcut. Asta era, mă, ce voiam să văd. Asta e oprirea numărul 2. Mamă, deci asta era... Bine, din nou, și în poze era mai dramatică, era culoarea mult mai roșie decât e în realitate. Deci vă știți când vizualizam eu această excursie, eu am crezut că o să ne plimbăm gen de la stânga la dreapta, peste tot. Wow! E mult mai comod de atât. Te plimbi cu mașina de la un punct la altul. Doamne, dar ce frumos e! Hai să mergem sus acolo să vedem cum se vede, că acolo a zis că e super fain. Ne-a dus ghidul, ne-a arătat că este sare pe jos. Să știți că eu chiar am gustat să verific. Doamne, tot asta e sare. Și chiar am gustat și chiar e sare, garantez. Vreți să vă zic ce cântăm noi? Că avem cam așa, cam o piesă în fiecare excursie în care mergem. Serafino! Serafino! Deci pe fetele alea două le-a uitat autobuzul și au plecat fără ele. Și acum fug după autobuz. S-au dus alți oameni în loc. Doamne, nu pot să cred. Vai, în ce loc extraordinar. Da. Da, e aceeași plajă, așa e. Cea pe care o vedeam de sus. Vai. Sunt doar 6 plaje de genul acesta în întreaga lume. Vă zic și eu câte am reținut. Grecia, Italia, Canada, Australia, aici în Peru, este singura din America Latină, singura țară care are genul acesta de plajă. Și este superbă, deci vă zic sincer, îmi dau seama că dacă era însorit, de acolo venea culoarea aia așa roșiatică. E minunat, pur și simplu. Din păcate, nicio plajă pe care v-am arătat-o până acum nu poți să mergi să faci plajă aici. Nu poți să mergi să faci baie, pe lângă faptul că e rezervație naturală și trebuie protejat mediul. Sunt periculoase și aici valorile, te trag foarte mult în interior. Și practic a curățat apa, tot nisipul ăsta galben. A căzut totul în apă și a tot purificat până a rezultat culoarea asta. Doamne, dar ce imagine! Serafino! Mi se pare super. Mi se pare genul ăla de loc unde chiar te conectezi cu natura, cu locurile. Oamenii vorbesc de asemenea foarte deschis despre subiecte precum ayahuasca, despre coca, vorbesc foarte frecvent despre asta, marihuana, despre călătoria pe care o ai atunci când iei ayahuasca. Și chiar când ne-am îmbarcat spre Peru, în aeroport, am vorbit cu un domn despre asta, când ne întreba dacă de asta mergem în Peru, i-am zis că nu. Să știți că nu zic la mișto, chiar nu de asta am venit. Și ne-a zis că foarte bine, că trebuie să fie făcută activitatea cu cineva super profi, foarte bine organizat, pentru că altfel poți să te pierzi acolo, poți să ai parte de schimbare foarte nasoală și poți chiar să nu-ți revii. Acum ei folosesc acest punct ca pe o legătură cu Pachamama, încă de pe timpuri, și prin urmare este ceva foarte frecvent. Adică nu e un subiect de genul ăla, bagi droguri. Nu, este la modul te conectezi cu natura, cu sinele superior, cu Pachamama, cu natura, cu, am mai zis o dată, natura, ok, eu sunt natura. Acum suntem la Playa La Mina. Aici se poate nota în mod normal. Face meme-ul. A făcut meme-ul, nu pot să cred. Ai văzut? A dat și capul jos. Da. I-am dat fatală. El și tuturor. Toate neamurile lui. Uitați-vă ce multe sunt, Doamne! Toate păsările.
mă? Ce faci, mă? Unde pleci? Unde pleci, mă? Eu înțelesesem că sunt multe păsări, da. Ce fac oamenii pe plajă? Mor. Uite ce fac. Oaia acolo. Și pe lângă asta sunt și toți oamenii ăștia aici. Să uite baba asta oră la mine. Doamne, ce mulți sunt, nu mi-s cred. La ei nu e sezon acum de plajă. Dar mă rog, e înăbușitor așa. A zis că algele lor se numesc iuiu. Așa se numesc și că sunt 200 de tipuri de alge în această rezervație naturală și că au foarte multe efecte benefice. A, uite aici zicea el că putem să vedem. Saber que la comida cambia de precio, que a veces la comida está muy buena y entonces ya con eso sabemos que vamos. Dale, zi. La ultima oprire avem o oră. A fost un tur foarte relaxat. Acum mergem către un mic viewpoint. Aici sunt și 4 restaurante unde puteți să mâncați. El ne-a recomandat cel cu El Sol ceva. Acum nu știu dacă are parteneriat el pe aici cu oamenii ăștia pe aici. Dar a fost mișto excursia, foarte relaxată. Suntem noi obosiți, cred că resimțim diferența difusorar, nu știu. Dar e foarte frumos și foarte relaxat și merită să veniți la Paracas, sincer, chiar merită. Hai să vedem priveliștea de sus. Ia să vedem. Astea sunt restaurantele. Da. Și aici este panorama. Trebuie să urcăm. Mamă, e super. Au niște păsări așa de mari. Ce frumos să văd bărcuțele. Cred că o să fie cel mai proaspăt pește. Bă, da, pescărușelor ăstora le place mult Cadelinca. Nu știu dacă mă auziți, că n-am putut să-mi luăm microfoanele. A fost o excursie prea antrenantă. Asta nu s-a auzit, s-a simțit. Deci, am văzut, era o pasăre foarte mare pe aici. Nu știu, era gigantică și i-am zis lui Andrei că dacă vrea să-mi ia telefonul. Ce ai zis? Are și el telefon. Ia să vedem de aici priveliște. Are și el telefon. Toată vacanța am zis că vrea cineva să-mi ia telefonul. Oh, se vede frumos. Hai, la pește. Aici ne recomanda ghidul să venim. Am venit și astea sunt din partea casei. Alcool cu maracuia. Chiar îți place? Foarte mult, îmi place, da. Mă bucur. Deci Lambada era piesa pe care mă rupeam eu când eram mică, când aveam vreo 2-3 ani așa. Eram fiartă pe piesa asta. Era un mare hit înainte de anii 2000, pentru că sunt născut înainte de anii 2000 acum, ceea ce sună mai târziu decât mă așteptam să sune. Ia! Mama, confirmă în comentarii. Și asta e ciceron. Pește prăjit, practic. Arată foarte bine. Ia uitați! Ce
peisaj. A ieșit și soarele. Ne-am întors înapoi în oraș. Acum mergem un pic la shopping. Este o întreagă arteră aici comercială. Sunt tot felul de magazine. Un mic bazar. Am probat deja un poncho. Pentru referință costă 150 de soles. Până acum am găsit două, care înseamnă vreo 180 maxim. Nu cred că-s 200 de lei. Și ne uităm la pelicani ăștia frumoși. Sunt frumoși tare de tot. Doamne, nu vine să cred că îi văd atât de aproape, pentru că la noi, în delta Dunării, nu prea-i vezi. Aici sunt peste tot. Bambolea. Si, si. Zici că e pipă? Cai, size e Ah! special. Oh, wow! Por ayahuasca, coca o... Cannabis, tobac. Ah, todo! Oh, Sí. merită! Ia-ți, mă! 10 soles! Ce a venit lumea la plajă, mă, acum că a ieșit soarele, vezi? A venit toată lumea la plajă. E full. Vezi? Sper că așa să fie toată excursia din Peru, pentru că până acum, în regiunea aceasta cel puțin, în Ica, în Paracas, ne-a simțit foarte bine. Foarte relaxați și plăcuți oamenii. Nu. Doamne, e prima oară în viața mea când văd așa ceva. Ruta de evacuațion în caz de tsunami. Bine, ce-i drept, oceanul pare destul de vinovat pentru genul ăsta de anunțuri. Mamă, rută de evacuare pentru tsunami. Și așa să ăștia bătuți de soartă. Nu plătesc impozit pe casele la roșu și de asta arată casele lor așa. Aici își țin oamenii hainele la uscat. De aici am mâncat noi azi noapte supa de găină. Dacă n-ați văzut episodul cu Huacacina, mergeți să vedeți. A fost o supă de găină veritabilă. Ăsta e părculețul și seara este dominat de căței ăștia mulți. Foarte mulți căței, dar sunt blânzi. Noaptea oamenii ăștia stau cu ușa deschisă și se uită la televizor, că e răcoare. Și ăsta este hotelul nostru. După cum vedeți, nici măcar el nu e terminat. Deci, toți căței din acest oraș sunt extrem de civilizați și de obișnuiți cu oamenii. Ce am putut să văd în orașul ăsta n-am văzut nicăieri altundeva, vă zic. Nicăieri. Așa ceva, adică, nu știu, când am călătorit oriunde altundeva nu m-am mai simțit așa. Aici parcă ai călătorit în timp. Așa se simte. Într-un univers paralel, total diferit față de ceea ce am cunoscut până acum. Oamenii sunt foarte săraci, dar să știți că se vede că sunt oameni buni prin faptul că, 1, nu m-am simțit în pericol deloc, 2, animalele sunt blânde, toți căței ăștia sunt de treabă, 3, nu sunt ei. Adică animalele nu sunt întreținute, nu sunt duse la veterinar și îngrijite cu pastile, dar se vede că sunt iubite. Se uită oamenii cu drag la căței, îi lasă să intre în restaurant, mă rog, taverne, îi lasă să stea cu ei. E un simț de comunitate. Deci v-am zis, câinii de pe stradă intră în restaurante de parcă ar fi oaspeți. Prima oară când am ajuns aici, chiar m-am gândit, bă, unde am ajuns? Real. Asta a fost printre primele imagini pe care le-am văzut din oraș și fix lângă poliție. Și în rest, totul arată ceva de genul. Dar e un oraș foarte sigur. Mi se par foarte obișnuiți cu turiștii. M-am simțit foarte ok peste tot pe unde am fost. Papa Paracas, mulțumim că ne-ai primit și că ne-ai oferit o lecție de viață. Mergem și noi mai departe în ale noastre. Și acum înapoi pe drumul nostru la Cruz del Sur. În caz că vă întrebați cum am ajuns până aici, uite așa, urci această movilă de pământ de nisip
și mergi pe marginea drumului, pe marginea autostrăzii. Ia, poate mi-a intrat părul în gură. Hai, Elena. Așa. Și cum ziceam, ăsta e Paracas, Apa Paracas. Acolo este coasta. Ce coastă, mă? Cruz del Sur. Hai că tac. Și stația Cruz del Sur. Mai avem 20 de minute și ne vine cursa. Am luat și suveniruri. Asta și-a luat Andrei. Este o cremă de chirimoia. E foarte gustoasă. E așa cum am băut acolo de maracuia. Numai că asta e cu fructulețul ăsta, cu semințe negre. Mi-am luat și lănțișorul ăsta cu 11 lei. Și cu frumosul ăsta la 5 lei. A luat Andrei cele mai șmecheroase locuri. Fiți atenți aici. Că neam din neamul lor n-au prins loc aici. Ia. Bă, băiat. Bă, ce-o prins Andrei aici. Ia. Nu avem loc de bagaj. E, nu. Uite aici. A, pun niște la nenici ăștia. Ia. Ia uitați. Vizualizați? Înțelegeți? Înțelegeți? Los șmecheria? Ia uite. Uite cum e aici. Auzi, cred că putem să-l punem sub asta. Deci așa ceva. Bă, Andrei, primesc niște picioare în spate. Ce e dușmania oamenilor că nu stau ei aici? Ia zi. Apa Paracas.